Consumați zilnic fructe și legume. Hrănirea exclusiv la sâna copilului în primele 6 luni este esențială pentru o viață sănătoasă. Genul programului: reality show. Următorul program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Programul poate conține scene de violență fizică sau psihică minimă ca durată și intensitate și limbaj licențios. Din 15 septembrie, seriile tale au un nou ritm. Tu ești acolo să mă ridici și-mi place așa. 4 voci, 4 personalități și o singură frecvență. Îmi place așa de tare, am nopțit. Tot ce vrei să auzi într-un singur loc. L-am desenat 4 pe frecvență, din 15 septembrie la ora 4 pe Antena Star și pe Antena Play.